care să-și pună viața pentru popor. Eu cu părinții de la parohie am venit cu flori de primăvară astăzi pentru dumneavoastră și cu îndemnul să nu vă necăjiți că are Dumnezeu grijă de țărișoara Lui și de oamenii care vin la biserică. Ce să facem? Mai bine să avem credință, copiii să aibă credință. Și eu cred că dacă nu ne ajută unde nu pot politicienii și diplomația, fie ea și românească, cred că pot rugăciunile sfinților, că mărturisirile din temnițele comuniste au umplut cerul de sfinți. Noi v-am adus câte o floare pentru fiecare, să dați și una roșie, una din asta frumoasă, să se ducă acasă cu flori, doamnele. Vă dorim să aveți o primăvară frumoasă și să aveți nădejde la Maica Dumnezeu, să vă rugați pentru pace în lume, să vă rugați pentru ca copiii dumneavoastră să aibă credință și să vină la Sfânta Biserică, ca Dumnezeu să ne ferească de toate relele. Doamne, ajută la mulți ani! Mulțumim, Preasfinția voastră! Mulțumim, Părinte!